Am reușit să intru. E de ajuns și nici n-a plătit. Deci poți să mai scoți capul. E bine. Mergem către Cordoba. E mișto. Foarte fain. Casa Andalusia. Mamă, Casa Andalusia extraordinar de mică și faină, cu motive orientale. A fost înjunghiat de 3 dintre sclavii săi. Exact în acest loc. În mijlocul unui oraș mare, ai o parte oare așa rezervată, o rezervație naturală, Medinat al-Zahra, orașul care strălucește, capitala califului. Bună dimineața, lume! 8:30 ne-am trezit cu noaptea în cap astăzi. Mergem către Cordoba, să vizităm Cordoba. O să avem palate, case, străzi, lucruri istorice romane. O să fie o zi plină, o zi faină. Arătăm rapid și cazarea. Am plătit 94 de euro pentru o cameră cu baie privată externă, 2 nopți și mic dejun. Și cazarea arată cam așa. Intra și e beznă totală. Nu știu unde e becul. Ha! Și-am găsit și becul. Repede, repede turul. Asta e camera noastră. Destul de micuță, ce-i drept, dar e frumușică. Foarte fercheșă. Avem și gemuț mic. Foarte fain. Dulăpior tot. Și aici avem baia noastră. Avem cheia, deci putem să o închidem. Nu știu de unde se aprinde lumina. De aici. Deci putem să închidem. Asta e baia. Faină. Cu cabină de duș. Chiar mișto. Și ce? Gata? Pui stăpânire pe ea? Gata. Inclusiv partea asta de aici de jos, de... cum îi zice... lobby putem să o folosim. Cu masa, să stăm, să ne distrăm. Super fain. Și încă un lucru care îmi place foarte, foarte mult, vi-l arăt repede, este că suntem chiar în centrul orașului Montila. Și când zic centru vechi, adică noi stăm aici, iar aici este efectiv biserica, cetatea veche. Super, super fain. Cam asta astăzi. Mâine îi dăm spre Cordoba pentru că o să petrecem toată ziua acolo. Ne vedem acolo. Numai bine! Am ajuns în Cordoba. Găsești și câteva parcări gratuite aici în centru sau la marginea centrului. Marea majoritate sunt cu plată, cum este aceasta. Dar noi am parcat chiar jos, într-o parcare gratuită. Singura chestie este că, în general, cam trebuie să ai grijă cu genul ăsta de parcări în orașele mari din Spania. Pentru că dacă ai mașină cu numere străine sau se vede că este de închiriat, sunt șanse foarte mari să ți-o spargă. La noi nu e cazul, avem numere de Spania, mașina e închiriată, dar nu scrie nicăieri pe ea că este mașină închiriată. Așa că am lăsat-o în parcarea gratuită. Din nou, dăm de același tip de arhitectură spaniolă pe care am mai întâlnit-o și zilele trecute în sătucele și orășelele pe care le-am vizitat. Singura diferență de data asta este că totul este la un nivel mult mai mare și străzile sunt mai late, nu sunt la fel de înguste. Clădirile, la fel, sunt mai înalte, cu mai multe etaje, dar atmosfera este la fel de mișto. Avem și câteva prețuri la restaurante. Salată, ne scrie în... Salada. Da, salată cu ou cu nu știu ce, 13 euro. Salată mixtă, gen cu ton, 10 euro. De aici la Pescados, la pești. Calamar nu Pește e chiar marinat, așa scump. 12 euro, cod prăjit 13 euro, calamar prăjit 12 euro. Prețuri normale, de le-am mai tot întâlnit. Da, exact, nu chiar extraordinar de scump. Normal. Croația mi s-a părut mai scumpă decât partea asta a Spaniei. E mișto. Foarte fain. Catedrala din
Cordoba mai este numită și Catedrala Moschee, pentru că ea îmbină stilul islamic cu stilul arhitectural creștin. Ea a fost construită între anii 784 și 788, iar mai târziu, în secolul X, a fost extinsă, devenind una dintre cele mai mari locații de cult de aici din peninsula iberică. Avea peste 1200 de locuri pentru enoriași. Aceasta mă impresionează și din punct de vedere arhitectural datorită pădurii de coloane de granit. Are peste 850 de astfel de coloane. La ora actuală, dacă vrei să vizitezi catedrala, ai două posibilități. 1. Începând cu ora 10, poți plăti un bilet care costă 15 euro sau, dacă reușești să ajungi aici dimineața de vreme, între 8:30 și 9:30, cât timp este slujbă, aceasta poate fi vizitată gratuit. Din păcate, noi nu am prins. Următoarea oprire, cartierul evreiesc pentru a vizita sinagoga. Este un monument evreiesc unic în peninsula iberică, ea devenind singura sinagogă evreiască păstrată după anul 1492, după expulzarea evreilor de aici, din peninsula iberică. Construcția acesteia începe în anul 1315 și ea a fost pe rând spital pentru rabie, capelă pentru breasla pantofarilor, școală primară, iar prefinal în anii 1885 devine monument istoric, iar mai târziu, în anul 1985, aici se deschide și un muzeu evreiesc. La nici 30 de metri distanță de sinagogă, Casa Andalusia. 4 euro biletul de intrare și suntem primii care am intrat și am înțeles că putem să vizităm inclusiv subsolul, unde găsim un mozaic de pe vremea romanilor. Ce au făcut mișto aici este că au pus inclusiv arome. Se simte așa ca pe vremea, nu știu, arabilor care stăteau aici. E foarte mișto. Și avem inclusiv o mică fântâniță cu floricele care, da, sunt vii. Casa Andalusia. Mamă, Casa Andalusia extraordinar de mică și faină, cu motive orientale. Foarte frumoasă casa și pusă la punct. Mișto. Per total mișto. A meritat 4 euro de persoană. Am revenit înapoi lângă Catedrala Moschee pentru a vizita podul roman din Cordoba, un pod antic construit peste râul Guadalquivir de către romani, începând cu secolul I înainte de Hristos și a fost terminat în secolul I după Hristos. Acesta face parte din centrul istoric al Cordobei și reprezintă o emblemă a orașului.
Ce mi-a plăcut foarte mult aici în Cordoba și probabil ești de acord cu mine, e faptul că cumva în mijlocul unui oraș mare ai o parte oare așa rezervată pentru o rezervație naturală. Foarte multe păsări, am văzut și pești în apă, rui destul de curat, ceea ce m-a uimit, m-a impresionat treaba asta. Și încă un lucru mișto e să-ți imaginezi cum pe vremuri, aici era câmp tot în față, ăsta era turnul de apărare menit să apere podul care ducea în orașul, în Cordoba, iar acolo, după ce treceai podul, ca să zic așa, aveai poarta principală, unde am și urcat sus, și zidurile de apărare. Deci ar fi fost destul de greu, cel puțin din partea asta, să ataci orașul, pentru că unul la mână, podul era odată apărat cu dita mai turnul și dacă pica turnul de apărare, se puteau retrage și să apere orașul de pe poartă și de pe ziduri, iar toți inamicii trebuiau cumva să se canalizeze pe pod. Deci ar fi fost destul de ușor de apărat. Iarăși impresionant e faptul că podul ăsta a rezistat 2 secole într-o formă sau alta și încă se ține bine. Pentru că se vede în momentul în care se umflă râul, inclusiv aici este apă. Toate chestiile astea sunt aluviuni aduse de apă. Foarte fain și impresionant. Nu mă așteptam să văd așa ceva aici. Încă o chestie, turnul, dacă vrei să-l vizitezi, intrarea costă 4 euro de persoană, dar poarta, în schimb, este gratuită. Ținând cont că poți să urci și de acolo să vezi aproape la fel de frumos, într-un fel nu pot să înțeleg de ce ai mai dat banii și să urci în turn. Alcazar de los Reyes Cristiano este tot așa un fel de castel-cetate cu grădină aici în centrul Cordobei. Din câte știu, la ora actuală se află o mare parte în renovare și într-adevăr așa pare. Totuși încercăm să vedem dacă se poate vizita sau nu. Dacă nu, ne vom mulțumi cu ce am văzut în Granada și cu Alcazarul din Sevilla, pe care urmează să-l vizităm. Este închis la cât mare, pus pe toate porțile, așa că, după cum ziceam, o să ne bucurăm cu ce se poate vedea pe aici. Și am reușit să intri. O să vedem și Sevilla. Da, Bianca a reușit să intre. E de ajuns și nici n-a plătit. Deci poți să mai scoți capul. E bine, bun, perfect. Da, mergem mai departe. Ruta de Patios. Mai bine zis, niște străduțe mici, înguste, foarte frumos ornate cu flori. Pe stilul mediteran, să-i spunem, case albe cu balcoane albastre și multe, multe flori. Ultima oprire în Cordoba, pentru că o să mai vizităm ceva și ușor în afara localității, o facem la Banos del Alcazar Califal. Povestea băilor arabe din Cordoba începe odată cu califații. Erau folosite pe vremea respectivă pe post de băi publice și loc de relaxare. Aveau bazine cu apă caldă, aveau saune și, bineînțeles, inclusiv o zonă cu un boiler unde întrețineau focul pentru a păstra o temperatură constantă, pentru că acum ne aflăm sub pământ. În plus, băile acestea au fost martorul și a unor crime. Aici în spate se află efectiv sala unde a fost omorât califul. Acesta a fost înjunghiat de 3 dintre sclavii săi. Exact în acest loc.
3 euro biletul de intrare, exact cum ziceam, și eu zic că a meritat. Da, de ce nu? Mai era și chestia aia cu crima, care dădea un pic de, nu știu, istorie. Dădea un pic de istorie și parcă simțeai așa greutatea evenimentelor petrecute acolo. Intrai un pic în poveste și erai Vedeai un pic... poza aia și vedeai poza și imediat stâlpii și tot începeai locul, să-ți închipui. Bă, uite chiar ce s-a întâmplat, să fie omorât de sclavii lui, cu câtă cruzime, și intrai în poveste. Foarte interesant. A fost mișto. Per total, clar, 3 euro. Oh, ar fi meritat și mai mult. E un loc altfel, n-am mai vizitat. Știu că mai sunt băi arabe care încă sunt folosite. Dar nu știu exact unde, tot prin Spania cred că se pot găsi. Biletele de intrare, din ce știu, mă uitasem pe internet, sunt undeva la 100-200 de lei, cam pe acolo. Dar e normal. Cred că ar fi interesantă și o experiență de genul ăla pe viitor. Cam atâta din Cordoba, mergem la mașina și mergem ușor în afara orașului pentru că avem încă un lucru de vizitat acolo. Ne vedem un pic mai târziu. Situl arheologic Medina al-Zahra. Intrarea este gratuită pentru muzeu și să vezi un film. Și din 15 în 15 minute există un autobuz care te ia și te duce la situl arheologic, pentru că acesta este situat la vreo câțiva kilometri de unde este intrarea principală, iar situl arată cam așa. Am terminat cu muzeul și am văzut un film foarte interesant, să vă povestesc mai multe imediat, dar acum fugim să prindem autobuzul, pășim în orașul primului calif din regiunea Cordobei, purta denumirea de Medinat al-Zahra. Tradus în română ar însemna orașul care strălucește, orașul strălucitor. Și era construit pentru un singur lucru, să epateze forța și puterea califului care domnea aici. Tocmai de aceea el a fost ridicat la poalele munților, pentru că de aici de sus acesta avea o priveliște extraordinară asupra întregii văi pe care o controla. Mai târziu, orașul a ajuns să fie inclusiv capitala administrativă, pentru că aici se afla și palatul califului, a întregii regiuni din Andaluzia. Califii au fost lideri religioși și politici musulmani care au venit la putere după moartea lui Mohamed în anul 632 după Hristos. Primii 4 dintre califi au fost aleși în mod democratic, iar după aceea alegerea a devenit ereditară. Poate cel mai interesant lucru de aici, din oraș, este cum erau primiți demnitarii și ambasadorii străini. Aceștia intrau prin poarta de vest și erau purtați prin foarte multe camere și pe sub multe arcade și bolte pentru a-l face cumva să se piardă, să nu știe unde este, să nu-și dea seama de mărimea palatului. Intrau de multe ori chiar și cu calul sau măgarul. Treaba asta o făceai pentru a epata. Califul trebuia să epateze, trebuia să arate lumii că este extraordinar de bogat și că regiunea care este în controlul său este extraordinar de bogată. Se mai făcea lucrul ăsta și pentru a trage de timp. Se știa că pentru a ajunge să discuți cu califul, trebuie să aștepți foarte mult timp și asta era o metodă prin care se făcea lucrul ăsta. În plus, erau tot felul de săli frumos ornate. Demnitarul intra în ele, avea impresia că în sfârșit a ajuns să vorbească și să discute cu califul, dar se înșela pentru că drumul prin palat continua. Așa erau primite pe vremea aia toate persoanele importante care veneau aici. În această parte a orașului, unde se află de fapt grădinile, era ultima bucată de drum pe care o parcurgeau ambasadorii pentru a ajunge să stea de vorbă cu califul. Ei erau de fapt primiți în clădirea aceea de acolo, care se află în spatele bazinului cu apă, iar în jurul bazinului cu apă, ca și în ziua de astăzi, erau niște grădini extraordinar de frumoase, poate chiar mai frumoase decât cele care se văd acum.
Și făcând așa o tură, terminăm în sfârșit și cu vizita noastră la capitala califului. Intrarea la muzeu și filmul au fost gratuite, parcarea gratuită, 3 euro, în schimb a costat 3 euro de persoană, a costat autobuzul dus-întors de la muzeu. Puteai să vii cu mașina până aici, dar era barieră, deci cel mai probabil plăteai parcare. În schimb, a fost fain, a fost neașteptat de mișto. Nu mă așteptam să fie atât de mare în primul rând și m-au impresionat extraordinar și grădinile. Grădini tot așa sub formă de labirint cumva. Se și văd un pic. Se și văd un pic acolo, da. Au păstrat până și lacul. Îmi pare rău că n-am putut să mergem să vizităm grădinile, mi-ar fi plăcut foarte mult, dar din păcate nu aveau cale de acces pentru turiști. Da, nu puteai să mergi jos de tot așa. Le-am putut vedea doar de la o balustradă. Prețul mic, 3 euro de persoană pentru niște ruine, da, pentru niște ruine atât de bine păstrate și cu o poveste atât de frumoasă în spate. Așa e. Da, cred că asta a fost tot cu Cordoba. Mergem, luăm autobuzul, luăm mașina, mergem la cazare. Mâine plecăm spre Sevilla și o să vizităm și acolo o zi jumătate, să petrecem în Sevilla. Până atunci, numai bine!